Bine v-am regăsit, dragii mei tovarăși și prieteni. Aoleu, ce-am zis? Vă mai aduceți aminte? Doar aia mai în vârstă, așa ca mine. În ziua de astăzi, poate că ar părea așa, cam prețios ce am spus ca formulă de salut, chiar dacă aici pe canalul meu, pe canalul nostru de YouTube, ne întovărășim virtual foarte ușor, iar prieteni, cred eu, suntem deja. Altădată însă, formula asta de salut devenise aproape chinuitoare, fiind spusă de cel care, timp de un sfert de secol, a fost dictatorul țării în care trăim, secretarul general al Partidului Comunist Român. Cei care nu știau o să afle când, cum și de ce, oarecum, a intrat Ceaușescu în partidul ăsta. Cum unde? Chiar aici, în Brașov. Despre când și cum o să vă spun în continuare. Deci să reluăm salutul cu intonația originală. Dragi tovarăși și prieteni! Cei mai în vârstă își amintesc încă de piticul Peltic cu șapca lui proletară care dădea tot timpul din mână, vorbindu-ne agramat de la o tribună. Sau, în ultima lui filmare, din boxa acuzaților. Voi răspunde în fața Marei Adunări Naționale. Așa a refuzat Ceaușescu să recunoască ultima instanță care l-a judecat, trimițându-l împreună cu consoarta în fața plutonului de execuție. Așa a fost el, convins întotdeauna că are dreptate. Dar cum să fie altfel când timp de 25 de ani nimeni din țara asta nu te contrazice? De altfel, bătrânul Ceaușescu nu se afla pentru prima oară în fața unui judecător. În adolescență era la fel de recalcitrant în procesele în care era inculpat. Puțină lume știe că, la 18 ani, viitorul dictator al României a mai fost condamnat într-un proces care a avut loc chiar la Brașov, după ce fusese arestat lângă Târgoviște. Se pare că orașele astea două i-au cam purtat ghinion încă de tânăr. În mai 1936, la doar 18 ani, a făcut un mare circ în sala Tribunalului Militar Brașov, strigând și gesticulând din boxa acuzaților. Era judecat pentru că făcea propagandă antinațională. 50 de ani mai târziu, în mai 1986, cu mare pompă, face o vizită la Brașov special pentru a revedea sala în care a fost condamnat la închisoare. Politrucii locali au făcut o groaznică greșeală, au pregătit sala festivă într-o altă clădire. Teribil au mai enervat pe Ceaușescu. Dar să începem cu începutul. Anul 1936, cu 2 ani înainte ca România, o țară încă democratică după normele vremii, în România să înceapă calvarul dictaturilor. În geroasa seară de 15 ianuarie, în comuna Ulmi, județul Dâmbovița, agenții siguranței fac o descindere furtunoasă într-o casă conspirativă. Serviciile secrete urmăresc de mai multă vreme un spion bolșevic deosebit de periculos. Mâinile sus, tu! Treci la perete, țipă agenții. Toți se trântesc pe unde apucă. N-au cum să scape. În casa conspirativă se găsesc broșuri bolșevice, manifeste care incită la revoltă, iar asupra unuia dintre complotiști, un pistol, nasol. Oamenii legii surprinseseră o ședință clandestină de celulă comunistă, care se ținea în casa lui Ion Olteanu din Ulmi, culmea, un informator de-al lor. Omul îi purta sâmbetele șefului de organizație, un anume Gheorghe Dumitrache, cu care nu s-a înțeles cum să cheltuie fondurile de propagandă primite clandestin de la ruși. Așa că, de ceva vreme, devenise informatorul, bineînțeles, plătit al siguranței. Jandarmul din comună, un anume Dumitru Mailat, aflase de la turnătorul Olteanu că în seara cu pricina se va ține la casă o ședință UTC, cu 2 reprezentanți de la București, Nicolae Ceaușescu, reprezentant al Uniunii Tineretului Comunist, și Vladislav Tarnovski, un polonez trimis de Comintern, organizația lor așa mondială de comuniști, în România, sub acoperire de mecanic. Toți au fost luați ca din oală. Ulterior, mai mulți membri ai rețelei, chiar și din București, au ajuns la răcoare. Ancheta a scos la iveală o adevărată rețea organizată de spionul Tarnovski. Gheorghe Dumitrache, un tânăr cofetar de numai 19 ani, șeful celulei din Ulmi, fusese convertit în timpul școlii făcute la București.
Întors în comună, mai convinsese câțiva tineri. Frecventată de multă lume, prăvălia lui Dumitrache, în care se vindeau prăjituri și produse de patiserie, devenise un paravan pentru, cum mi-a zis după aceea, munca de partid. Înainte de întâlnirea spartă de siguranță la Târgoviște, Ceaușescu și spionul cominternist s-au întâlnit cu mai multe legături locale, cu tâmplarul Petre Iubu, șeful organizației Târgoviște, cu electricianul Ion Stănescu, la care au înnoptat o seară, apoi cu mica celulă din Ulmi. Domnul Ceaușescu, care a spus că vine în comuna Ulm să organizeze un comitet contra scumpetei și să trimită o cerere la Blocul Democratic din București, a declarat în timpul anchetei Toma, unul dintre cei reținuți. Un tânăr din Ulm convertit la ideile alea teribile comuniste. După arestarea ilegaliștilor, Olteanu, informatorul siguranței, a fost lăsat în pace. Normal, era informatorul lor și nu. Nu s-a numărat nici printre inculpați, nu i s-a luat nicio declarație de martor. Ceilalți însă au fost reținuți. Ceaușescu și Tarnovski au fost închiși în grajdul în care jandarmii țineau caii, îl vedeți aici. Dumitrache a fost interogat toată noaptea în sediul jandarmeriei din Nucet, împreună cu sora lui bolnavă, ca să-l preseze, să spună totul. Bătut zdravăn și amenințat, Dumitrache a dat declarații complete. Nici Ceaușescu nu a scăpat de mâna grea a omului legii, jandarmul Mailat. Jandarmului s-a părut că tânărul utecist are o căutătură cam impertinentă, știți voi. Nu știu ce s-a ales de jandarmul Dumitru Mailat, dar cred că a fost pe nedrept uitat de actualii mânuitori de Pulan. Omul se pare că știa să-l căpăcească bine de tot, să-i căpăcească bine de tot pe marxiști de atunci, marxiștii de atunci, și ar merita puțină recunoștință, ca un fel de înaintaș vizionar. Viitorul dictator a rămas însă tare pe poziție. Nu a văzut, n-a auzit nimic. Habar n-are de ce este arestat. În arhive s-a păstrat până ziua de azi declarația olografă a tânărului Ceaușescu, plină de greșeli gramaticale, sa, așa, scrisă fără cratimă, dar fără mâzgâlituri. Omul scria ordonat, nu? Aici povestește că a venit la un prieten, așa e ortografiat, din Ulmi. De-aia am început eu cu dragi tovarăși și prieteni, pentru nostalgici, așa că așa spunea. În declarațiile ulterioare, date la sediul siguranței din Târgoviște, declara că venise în oraș să-și caute de lucru și nu dormise în gară, și dormise în gar. În plus, mâncase gogoș de la prăvălia lui Dumitrache, de unde se vede că mâncatul de gogoș provoacă belele. Șeful rețelei, Vladimir Tarnovski, era fiul unui lucrător polonez stabilit în România, la Moreni, înainte de primul război mondial. Mai fusese judecat și condamnat pentru trecerea frauduloasă a frontierei, așa făceau comuniștii pe vremea aia, mai mergeau prin URSS, se mai întorceau cu diverse materiale și misiuni. Era urmărit de siguranță pentru legăturile cu legația sovietică din București, pentru că avuse și alte tentative de organizare a unor celule comuniste. De altfel, eșecul acțiunilor sale de spionaj i-au adus un sfârșit prematur. La câțiva ani după arestare, la ordinul lui Stalin, marele tartor comunist, a fost asasinat. După ancheta siguranței din Târgoviște s-a ajuns la un lot de 18 inculpați. N-au fost trimiși în judecată pentru infracțiunea prevăzută în codul penal, ci de o lege specială. În 1924, ministrul liberal de interne, Gheorghe Mârzescu, elaborase o lege prin care trecea în ilegalitate partidele și organizațiile extremiste. De aceea, procesul desfășurat aici la noi în Brașov nu a avut loc la Tribunalul Civil, ci în sala de judecată a Consiliului de Război al Corpului 5 Armată. Procesul a început în 26 mai și s-a terminat în 5 iunie. A prezidat colonelul Radu Gheorghe, acuzarea fiind reprezentată de comisarul regal Gheorghe Butei. Ordonanța de trimitere în judecată preciza: Nicolae Ceaușescu, în vârstă de 18 ani, domiciliat în București, strada Vasile Lasca număr 3, este membru activ, agitator, propagandist comunist, cunoscut de multă vreme ca atare de autoritățile siguranței și justiției. Aveau destule motive să spună toate lucrurile astea, pentru că, înainte de procesul de la Brașov, în 23 noiembrie 33, Ceaușescu a fost arestat și deferit parchetului tribunal Ilfov pentru că incitase la grevă, răspândise manifeste. A mai fost din nou reținut în 34 la Craiova, după ce a depus o mărturie mincinoasă în favoarea agitatorilor din timpul unor greve. Mic și rău, cum îl știm. Inculpații au fost închiși în pușcăria care este acum clădirea patrimoniului din spatele actualei prefecturi. Nu? Știți despre ce este vorba? Iată și o imagine.
și duși zilnic la Tribunalul Militar, actualul Comisariat Militar de pe Strada Lungă. Și clădirea asta o știu. Inculpații au fost închiși în pușcăria care este acum actuala clădire a patrimoniului din spatele actualei prefecturi și dus zilnic la Tribunalul Militar, actualul Comisariat Militar de pe Strada Lungă. Așa arăta închisoarea pe vremea aceea, evident nu exista magazinul Star, vă dați seama din imagine. Și așa arăta clădirea în care se afla sala de judecată a Consiliului de Război, actualul Comisariat Militar. Le vedeți și pe una și pe alta în ziua de astăzi, cea din stânga mea nu s-a schimbat prea mult. Ok, inculpații aveau voie să comunice între ei, erau scos la aer de 2 ori pe zi. Undeva era curtea asta a închisorii, pe unde e acum centrul la Cristiana. Era o curte mare de pușcărie unde se plimbau deținuții la aerisirea zilnică. Aici, tânărul Ceaușescu, în timpul plimbărilor, îl cunoaște pe Emil Bodnăraș, un ofițer dezertor condamnat ca spion bolșevic, cel care în 1944 a avut un rol foarte important în lovitura de palat din 23 august. Mâncarea era puțină și proastă. Nici o rudă de-a ucenicului Cismar, scandalagiu, nu s-a închisit să vină până în Brașov să-l susțină sau să-i aducă merinde, deși se pare că tatălui Andruță Ceaușescu ar fi depus mărturie în proces. Erau oameni, mă rog, relativ săraci și poate aveau alte probleme cu numeroși și copii pe care aveau. Noroc însă că puteau primi pachete câte vroiau de la Ajutorul Roșu, asociație care ajuta material comuniștii și familiile lor. În plus, soția lui Dumitrache, rămasă să aibă grijă de prăvălia din Ulm, le aducea deseori pachete cu bunătăți. Cine știe, poate că de aici s-a tras diabetul de mai târziu. Dumitrache avea o patiserie, făcea multe prăjituri. Ei bine, chiar aici, în Brașov, Ceaușescu, tânăr membru UTCDR, secretar pe regiunea Prahova, care includea și Dâmbovița în perioada respectivă, a intrat în PCDR. Ei bine, chiar aici, în Brașov, Ceaușescu, tânăr membru UTCDR, a intrat în PCDR. Vă întrebați de ce spun așa, nu PCR, nu UTC, cum știam ăștia mai bătrânii, nu. Partidul îi spunea pe atunci din România, nu era încă național comunist să-i zică român. Era chiar foarte internaționali și membrii partidului militau clandestin pentru dezmembrarea nenorocitului ăla delegat imperialist România. Așa că era botezat din România. Tovarășii l-au prelucrat bine pe Neanic Ușor Junior, l-au testat să vadă că știe învățăturile bolșevice și l-au acceptat în organizație. Cum s-ar zice, Ceaușescu a intrat în partid chiar aici, în curtea din spatele viitoarei județene de partid, unde, jumătate de secol mai târziu, în 1987, muncitorii revoltați îi incendiau portretul. Unul dintre cei arestați, mai aveam un citat din el mai devreme, Toma, avea doar 17 ani, era cel mai tânăr în timpul procesului. Era vecin și prieten cu patiserul Dumitrache, care îi dădea să împartă manifeste. Scria lozinci pe garduri de 7 noiembrie, ziua Marii Revoluții Bolșevice, și înjurături antimonarhice de 10 mai, ziua națională de atunci. Mai desăra din când în când câte un steag roșu cu vopsea pe un stâlp, deprinderi revoluționare, ce să-i faci. Timp de 3 luni, la închisoarea din Brașov, am stat în pat cu Ceaușescu, am urinat în același hârdău. Eram cei mai mici de acolo, eu de 16, el de 18. Erau unii mai bătrâni, Iubu Petre de la Târgoviște, profesorul Mihailovici și unul Nachman, care ne ținea cursuri de ideologie marxist-leninistă. Mihailovici era profesor, ne explica noțiuni de cultură generală și ne învăța limba franceză, fiindcă dacă am fi luat pedepse mai mari, partidul vrea să ne ajute să evadăm și să mergem în Spania, unde era război civil. Ceaușescu era tare doctrinar acolo, la închisoarea centrală din Brașov. Era cu capul la Marx și Stalin, ținea minte pe de rost lecțiile politice, rememora colegul de celulă Toma după 1990 într-un interviu. Tovarășul Toma i-a supraviețuit lui Ceaușescu, trăind peste 90 de ani aproape în anonimat. Nimeni din conducerea comunistă nu l-a mai băgat vreodată în seamă. Dar să revenim la procesul din 36, acuzarea a fost formată din colonelul Radu Gherghel, președintele instanței, și capitanul Gheorghe Butei, comisar regal. La început au fost angajați apărători din oficiu, înlocuiți apoi de avocații ai Partidului Comunist, Ion Gheorghe Maurel, prim ministru de mai târziu al lui Ceaușescu, Paul Moscovici, Radu Olteanu și Ștefan Bobancu. Și nu numai. În timpul procesului, inculpații au ținut-o una și bună, că s-au reunit pentru o dezbatere despre combaterea șomajului, ca să facă cât mai mult circ. În felul ăsta partidul își făcea publicitate. Au solicitat cât mai mulți martori,
pentru Ceaușescu au fost chemați la bară cizmarul la care era ucenic, niște cunoștințe din Pitești și chiar câțiva deținuți comuniști de la Doftan. Principalul inculpat, Tarnowski, a avut o atitudine ostilă, i-a jignit pe acuzatori în repetate rânduri. Drept consecință, comisarul regal a cerut condamnarea lui la 15 zile de închisoare pentru obrăznicii. În acel moment, Ceaușescu a început să vocifereze în sala de judecată a Consiliului de Război. Comisarul regal a plusat, cerând expulzarea lui Tarnowski în Polonia, pentru că acolo erau legi mai dure. Atunci Ceaușescu s-a sculat în picioare și a zbierat, întorcându-se cu spatele la prezidiu. Ne solidarizăm cu tovarășul Tarnowski. Pentru asta a fost evacuat din sală și a primit și el 6 luni supliment pentru tulburarea liniștei în sala ședinței de judecată, la fel ca spionul Cominternului. În rezoluția comisarului regal se spune: acest Ceaușescu în fața instanței a avut o atitudine necuvincioasă și se face culpabil de ultragiu, prin aceea că s-a solidarizat și a îndemnat și pe ceilalți inculpați să se solidarizeze cu Tarnowski. Comuniștii judecați de Consiliul de Război din Brașov pentru agitații și propagandă împotriva siguranței statului au fost condamnați Nicolae Ceaușescu și Tarnowski la câte 2 ani și 6 luni închisoare, pentru toți amendă în bani între 1000 și 5000 de lei, așa anunța ziarul brașovean Ardealul la 14 iunie 1936, ședința primită de cel care peste ani a împrumutat în numele României miliarde de dolari. Noul avocat angajat de partid pentru Ceaușescu, Marcu Wiesman, s-a străduit să obțină, dacă nu achitarea, măcar o pedeapsă mai ușoară la recurs. A atacat ședința în primă instanță, a susținut că sentința în primă instanță, a susținut că anchetatorii nu au operat falsuri în declarații, că nu sunt suficiente dovezi, chestii avocățești, la fel de credibil ca Elena Ceaușescu în 1989, când certea dovezi rotindu-și mâna din încheietură. În 9 decembrie 1936, recursul a fost respins. Până când sentința a rămas definitivă, Junele Ceaușescu s-a plimbat între închisoarea de pe Valea Teleajenului și cea din orașul de pe Tâmpa. În august 36 a fost transferat la Doftan. Alegat cu fiară la picioare, menționează un act emis de închisoarea din Brașov. S-a eliberat abia în 8 decembrie 1938. Presa Vremii, interesată de proces, i-a stâlcit de mai multe ori numele de familie, acestea apărând în articole când Ceașescu, când Ceasușescu, chestii de genul. După aceea, presa n-a mai putut face astfel de oribile greșeli. Universul din 30 mai 1936 scria: inculpatul Ceaușescu declară că broșurile și manifestele n-au fost găsite asupra lui, ci asupra unui oarecare Olteanu. Neanicu tânăr, dar viclean, cum îl știm, se prinsese că Olteanu îi turnase la siguranță și ar fi vrut să-i arunce cât mai multă în cârcă, doar că șmecheria nu a prins. Mai târziu, după instaurarea puterii comuniste, oricum, Ion Olteanu, în compensare, a făcut ani grei de temniță. Pe tot parcursul procesului, ziarele de stânga au făcut mare vâlvă. Dimineața, dar mai ales Cuvântul Liber, i-au deplâns pe anarhiști. Scriitorul Eugen Jebeleanu a romanțat în Cuvântul Liber: Ceaușescu are 19 ani neîmpliniți și este cismar, e un copil, dar un copil cu o inteligență și o maturitate surprinzătoare. E scund, slab, cu ochii mici și vioi, ca două boabe de piper. Vorbește limpede, puțin prea repede, parcă voind să spună deodată tot ce știe. Are 19 ani, dar a văzut și a pățit. Ca pentru 90. Bătaie? Ho, ho, și încă cum? Jandarmii nu se joacă, o spune totuși simplu, ca pe un lucru devenit firesc, schițând din când în când câte un gest, 3 degete unite, descriind cercuri, ca pentru rotunjimea frazelor. Va trece vara, va veni toamna, mă scuzați, vine să plâng, și îl va prinde lapovița. Ceaușescu, cu cei 19 ani ai săi, nu le va putea simți și nu le va vedea ca altă dată la el la țară. Patetic, nu? Interviu luat în curtea din spatele Pușcăriei Centrale din Brașov, de Eugen Jebeleanu. Apropierea lui Jebeleanu de comunism nu e chiar surprinzătoare. A făcut liceul la Șaguna, unde l-a avut profesor și mentor pe Ilie Cristea, un dascăl cunoscut pentru opiniile marxiste, pe care și le și publica în Gazeta de Transilvania. După venirea comuniștilor la putere, Jebeleanu nu a mai scris niciodată despre Ceaușescu. În anii 70 invita să colaboreze la un volum omagial, al fi spus: eu am scris despre el pe vremea când nu scria nimeni, acum scrieți voi. Ei bine, până aici v-am spus povestea procesului de la Brașov al tânărului Ceaușescu. Aici, deocamdată, mă opresc. Vreau, mai mult decât la precedentele mele povești, să fiți și voi puțin revoluționari. Așa că, vă rog, comentați. Și cei care ați prins comunismul, și cei care v-ați născut după. Ce ziceți de tânărul comunist neînfricat? Un personaj pozitiv, ca un erou de film. Nu-i așa?